Hello și bine v-am găsit la un nou episod. Considerați o bârfa săptămânii. Wow! Bârfa săptămânii! Astăzi o să discutăm despre cazul Justițiarul de Berceni și o să intrăm cumva în pâinică și o să tragem niște semnale de alarmă. Dacă nu știți, eu am mai făcut un video în trecut despre Justițiarul de Berceni și practic am subliniat anumite lucruri legate de obsesiile astea ciudate ale lui, de a hărțui. Și da, cumva m-am legat de ce făcuse în trecut și pentru ce a fost condamnat, adică hărțuirea față de fosta lui prietenă Diana, care a apărut public, a apărut și într-un podcast, mă rog, nu e chiar podcast, într-un video live de-a lui Stresu, adică a fost destul de grav ce s-a întâmplat și fata aia chiar a rămas cu niște traume pentru că omul ăsta a venit la geamul ei să-i bată noaptea și să-i cânte în engleză și nu mai știu ce limbi. În fine, ideea e că a fost groaznic oricum și ca fată pot să zic că o astfel de experiență ar fi traumatizantă și nu ai vrea să treci prin asta. Bun, dintre toate canalele de știri pe care puteam să le găsesc, să zicem că adevărul ar fi cea mai de încredere, deși nu sunt mulțumită nici de adevărul, dar decât Cancan și Antena 3 CNN, să zicem. Justițiarul din Berceni, sau de Berceni, n-am înțeles niciodată care e corect, reținut de poliție în timp ce șantaja un tânăr ca să nu publice un video. Alexandru Constandachi, cunoscut pe rețelele de socializare drept Justițiarul de Berceni, a avut o primă reacție după ce a fost reținut de poliție în timp ce șantaja un tânăr. Da, omul a și răspuns pe un live și normal că a făcut exact ce a făcut și acum un an, 2, 3, când a fost cu Diana și a zis că nu știu, boss, eu n-am hărțuit-o, eu nu, așa era relația noastră mai platonică, mai înflăcărată, așa îi plăcea ei să fie hărțuită. Da. Acesta este acuzat că i-a cerut victimei 1000 de euro. Update. Așa. Stați că eu am telefonul cu notițe și nu văd. Așa, subliniez că nu așa, stai, nu asta, mă. Cine este? Nu este prima oară când Alexandru Constandachi are probleme cu legea. În 2002, deci acum 3 ani, a fost acuzat de hărțuire, era să zic că a fost hărțuit, da. Distrugere și loviri și alte violențe, având deschise mai multe dosare penale pe numele său. La vremea respectivă, Press One scria că Alex Constandachi lucra la o corporație în vânzări. În timpul liber organizează operațiuni de flagrant. Din ce știu, nu știu dacă e adevărat, dar din ce știu eu în lege zice că poliția are dreptul de a face flagranturi, nu, sau flagrante, care e corect, whatever, nu noi ca cetățeni. Și mi se pare că nici ONG-urile nu știu dacă au voie să facă flagrant, dar în fine. Pentru predispuși prădători, alături de alți membri ai proiectului Justițiarul de Berceni, majoritatea voluntari pe care i-a cunoscut după ce a crescut notorietatea. Bun, de unde începe știrea? Știre inițială. Bun, la data de 5 februarie 2025, polițiștii din cadrul Direcției Generale a Poliției Municipiului București, secția 11, au reținut 2 bărbați față de care sunt efectuate cercetări într-un dosar penal privind săvârșirea infracțiunilor de șantaj. În fapt, la data de 3 februarie, polițiștii din cadrul subunității au fost sesizați de către un tânăr în vârstă de 22 de ani cu privire la faptul că, fiind într-o stare de temere, ar fi fost constrâns de un bărbat în vârstă de 34 de ani să șteargă mai multe fotografii și conversații pe care le avea pe telefonul mobil, fiindu-i solicitat totodată suma de 5.000 de euro pentru a nu distribui în mediul online o înregistrare cu potențial compromițător. Bun, vreau să fac o pauză, o paranteză aici. Chiar dacă să zicem că ar fi glumit,
pe tema asta la modul a, nu vrei să ștergi alea? Hai, dă 5.000 de euro că altfel pun videoul cu tine în impostaze 18+. Plus. Tot nu e în regulă. Adică orice glumiță de genul ăsta poate fi luată ca o amenințare și ca șantaj și se pedepsește penal, deci aveți grijă cu ce glumiți. Potrivit probatorului, la data de 2 februarie 2025, persoana vătămată s-ar fi întâlnit la adresa de domiciliu cu o tânără pe care ar fi cunoscut-o în mediul online, iar cu acordul acesteia ar fi realizat o înregistrare cu potențial compromițător, adică 18+. De aceea, la data de 3, tânărul s-ar fi întâlnit din nou cu tânăra mergând la o adresă din județul Ilfov, de acum 7 zile, o săptămână. Ajuns la adresă, tânărul în vârstă de 22 de ani, aflat sub o stare de temere, ar fi fost constrâns de un bărbat să șteargă mai multe fotografii, dar nu ne-a mai zis asta odată. I-a fost solicitată suma de 5.000 de euro. În urma unui complex de activități investigativ-operative, a fost identificat un bărbat în vârstă de 34 de ani, wow, ce coincidență, bănuit de comiterea faptei în cauză. Au fost demarate de îndată demersurile în vederea depistării acestuia. Așa, în acest context, la data de 5 februarie, polițiștii în cadrul secției 11 poliție l-au depistat în flagrant pe bărbatul în vârstă de 34 de ani, dar și pe un alt bărbat în vârstă de 36, pe o stradă din sectorul 3, imediat după ce ar fi primit suma de 200 de euro. Acum, pentru cei, am auzit mai multe opinii din diverse locuri și nu mai știu cine zicea că e greu să creadă că pentru 200 de euro cineva ar face chestia asta, ca gen YouTuber. Că ești YouTuber și practic tu primești bani și e ușor să faci 200 de euro. Da, bun, dar țineți cont că suma totală era 5.000 de euro și 25.000 de lei în total, nu prinde rău nimănui, dacă mă înțelegi ce vreau să zic. Acum că suma pe care a primit-o el era doar 200 de euro, îmi imaginez și de ce. Ori era un avans, ori atât a putut să aducă pentru că... Sau ori atât a adus pentru că... Ăsta e videoul. Calitate HDB like. Bun, din ce am înțeles, ăsta ar fi el. Bun, noi acum nu băgăm mâna în foc. Sunt niște speculații, nu e public făcut că el e. Din ce știu până la ora asta, când filmez. Ăsta clar nu e el. Ăsta pare să fie... Pare să fie unul din ăia ai lui, cumva. Seria MD0679343255, după cum se poate observa poliția 4. Ăia-s banii de mită. Ok. Și gen, oamenii ăștia făceau flagrantul și vreau să-i prindă la benzinărie. Gen, erau îmbrăcați în vestuță de lucrător la benzinărie. Ăsta ar fi el, cred. Și vedeți că are jacheta aia lui cu România, cu naiba să o ia. Da, nu știu ce să zic. Că nu vreau, acum nici nu vreau să stau să analizez profilul. Pare că ar fi el. Dar da. Adică aș vrea să văd mai multe știri legate de asta. Și să zică cineva dacă el a fost sau nu, că așa a fost și cu Adrian Elicopter și cumva mie mi se pare că oamenii ăștia doi sunt pe aceeași lungime de undă, un pic, la capitolul asumare, la mod n-am fost eu boss, nu știu, sau mă rog, inventează o poveste de asta cu cum făcuse Adrian Elicopter cu poliția, că n-a văzut că îl urmărise altul și după a văzut că e poliția, adică niște SF-uri.
El zice așa că informația este falsă și denigratoare, nu am săvârșit nicio infracțiune de șantaj, nu am pretins niciodată vreo sumă în schimbul păstrării confidențialității, organele de cercetare nu au găsit bani ai căror serii le cunoșteau asupra mea sau în bunurile mele. Nu există înregistrări sau alte tipuri de dovezi care să ateste că am săvârșit infracțiunea de șantaj. Bloggerul susține că situația... Asta a fost un scaun. Că situația a fost, de fapt, cu totul alta. În realitatea e alta. Ironia face că persoana pe care presa o numește tânărul de 22 de ani sau victima este cel care șantaja o fată cu publicarea unor materiale explicite, dacă acesta nu face ce zice el, mai exact să întrețină raporturi sexuale cu alți bărbați, să se filmeze făcând acest lucru și să îi le trimită. Fata ar fi fost constrânsă de indivizi să întrețină raporturi sexuale. Bun, acum suntem pe Facebook și vedem povestea lui Alex Cudin, cel care... Da, pot să văd și eu. Gândai de Georgescu de pe Wish și susținătorii. Asta este povestea, practic, ăstuia de și-ar fi dat întâlnire cu fata. Păi, voi nu filmați? Bună ziua, eu am făcut plângerea. Acestea sunt... Da. Acești oameni mi-au făcut o înscenare și mă hărțuiesc. M-au adus cu această mașină aici și în continuare mă hărțuiau. Sunt 4 oameni împotriva unuia. Exact ce vorbeam eu în primul meu video, că să te afișezi 4 oameni împotriva unuia sau mai mulți oameni, bărbați, da, toți, împotriva unuia, prezintă cumva o metodă de influențare, de, cum să zic, la modul că e unul la mai mulți, mă rog, invers, mai mulți la unul raportul și cumva ăsta care e singur se simte deja net inferior față de restul și se simte în pericol. Vreau să fac plângeri. Cu mașina? Da. Ea m-a mințit că este în pericol față de el, mi-a cerut ajutorul și a fost o înscenare. Doresc să depun. Asta n-am înțeles-o. Ea a mințit că e în pericol față de el și că nu știu ce. O reclamație pentru hărțuire. Acum față de cele menționate de către dânsul s-a erijat în deținătorul adevărului absolut și înfăptuitorul justiției, a luat-o pe dânsă să sfătuiască să facă o acțiune penală împotriva dânsului. Noi avem un proiect civic care se ocupă cu demarcarea astfel de personaje din spațiul atât online cât și... Uite, ăsta cred că e băiatul care era cu ei. Ăsta, cu el. Gen, care apare în video. E condamnat penal. Cred. Seamănă. Ideea este că el va apela prin serviciul de urgență 112 și conform OG 34, dacă nu se descoperă absolut nicio infracțiune, vă rog frumos să-l și amendați. Chiar vă rog, mă hărțuiți, sunteți 4 oameni împotriva. Am filmare. Bine, hărțuit e mult spus, pentru că practic atâta timp când nu-i fac nimic, nu e hărțuire. Hărțuire, o să vedem ce înseamnă hărțuire în videourile lui Alex. Stați liniștit. Te-am invitat și pe filmare, te-am invitat să pleci frumos din mașină. Da, în mașina în care am fost invitat de către... Nu, e în mașina Era ei. domnișoara în mașina în care n-a vrut să dea jos, noi l-am asigurat că nu se va întâmpla nimic și l-am sfătuit pe acesta să cheme. Da, domnișoara este... Ea m-a invitat în mașina ei. Da, m-a adus aici. Și aici au fost ăștia. N-am vrut să cobor pentru că am vrut să aștept poliția, nu-i logic. Mă, acum serios, sincer, și dubioși ăștia, te urci cu o fată singură în mașină. Adică nu știu povestea din spate, dar sunt sigură că există bărbați care s-ar urca în mașina unei tipe doar așa că au impresia că o să se întâmple ceva for fun, la modul serios, adică nu înțeleg pe oamenii ăia. Acum nu știm povestea din spate. N-am de unde să știu dacă cobor și oamenii ăștia mai iau la bătaie. Dar totul este pe filmare. Nu. De acord. Total de acord cu omul ăsta. Așa că filmezi. Cu ce mă ajută pe mine că poți să mă bați și după să ștergi filmarea. Cu ce mă ajută că filmezi tu. Trebuie să filmezi eu și să filmezi live. Că la modul poți să-mi iei telefonul și să-mi ștergi filmarea. Așa, și ce am rezolvat. Mă interesează ce este pe filmările voastre, fratele meu. Voi editați. Să fiți sănătoși. Față de ceea ce antemenționează dânsul influențează actul de justiție, încerca să o instige pe domnișoara pentru a depune mărturie mincinoasă împotriva dânsului. Am amintit. Vă rog, chiar vă rog. Da, la ne vedem la 23 la secție, da? Te luăm și pe tine? Eu merg cu dânsii. Mergi cu dânsii, Da. da? Ești obișnuit. Bineînțeles, ca tine. Cu brățara.
Recunoști în continuare că tu ești cel care a înfăptuit această mizerie, că a influențat declarația unui martor într-un dosar, recunoști în continuare, tocmai ai făcut o afirmație. Ăla și băiatul ăsta se bagă în... Regulă, e alt jurnalist. Băiatul ăsta se bagă și el în... N-avea voie să mai filmeze în mașina poliției. Personal, mi se pare că e ceva putreț și la omul ăsta, adică nu o să zic nu, dar hai să ne uităm un pic și la ce face justițiarul în videourile lui. Adică o să trecem un pic peste profilul lui. Ok, nu știu ce e asta. Tânărul supranumit Da, nu vreau. Doamne ferește. 7 ani. Nu înțeleg în ce ordine o iau. Da. Victima de 7 ani. Cred că ăsta vreau să văd. Nu știu dacă ăsta e. Bun, adică nu neg. Oamenii care se dau la copile trebuie pedepsiți, de acord. Dar nu de noi. Trebuie pedepsiți de lege, trebuie ajutați dacă au probleme mentale. Și o să ne uităm acum la un domn care chiar are probleme mentale. 7. Da. Pe TikTok. Bun. Alesia? Pe scurt, m-am uitat deja la episod în mare, pe celălalt cont, ca să văd despre ce e vorba. Domnul ăsta recunoaște că are o problemă. Tu când recunoști că ai o problemă de genul, ar trebui să te duci la psiholog. Bun, că ăsta nu s-a dus, că nu e așa. Bun, chemi autoritățile, îl duce la poliție. Ba nu pe ăsta, mă, pe celălalt, scuze, m-am uitat și la celălalt să văd așa în mare despre ce e vorba. Deci nu, ăsta e ok. Pe ăla îl duce la poliție și îl lasă. Dar, oricum, se adune atâtea lume ca să te vadă că ești, mi se pare... Și domnul ăsta clar are o problemă. Domnul ăsta. Adică sunt deja 2 oameni care au clar o problemă. Dar era unul la un moment dat pe care îl pune să se pălmuiască singur. La ăla vreau să ajung. Nu mai știu care dintre ei. Ăsta o fi. Dacă auziți bătăi, să știți că vecinii mei demolează tot. Așa. Da, nu știu care este. Da, în fine, hai să zicem. Și din toate persoanele astea pe care Nu cunosc pe nimeni de aici. Nu. Ăștia vor să-l aducă cu mașina. Da, nu știu. Uite. Am apărat să-ți dau eu piciorul în cap acum? Da. O să vă pun eu personal de Alt om care are probleme, adică vizibile, nu că jignesc eu pe cineva, dar e clar că are probleme vizibile. Bate telefonul. Oricât de grav e să te întâlnești cu minore, omul ăsta are probleme grave. Omul ăsta are nevoie de ajutor. Nu are nevoie de circul ăsta. Omul ăsta trebuie internat, ASAP, și dus și văzut de niște oameni competenți. Mie mi se face milă, adică înțeleg poziția de părinte, de copil. Și da, de acord, foarte bine că există un om ca el care să prevină lucrurile astea și îi depistează. Bă, da, oamenii ăștia ar trebui internați, nu ar trebui făcuți vedete negative pe internet. Fă o listuță și dă-o la poliție și să ia poliția în considerare. Na, că poliția nu face nimic, e partea a doua, dar nu-ți face singur. Scoate telefonul, gata, nu mai faci. Doamne, nu, deci nu, mi se rupe sufletul. Pentru că omul clar are probleme psihice. Și nu e singurul din cadrul ăla care are probleme psihice. Mai știm noi pe unul care stătea deasupra lui. Adică uitați-vă și voi și înțeleg că chestia asta e de impact, gen thumbnail-ul ăsta. Păi, dar dă-mi pana mea de treabă. Din nou, chestia asta. Adică uitați-vă un pic câtă violență. Și la el se uită, asta e problema și mai mare, la el se uită copii. La el se uită tineri. La el se uită persoane influente care se uită mai
apoi la care se uită mai apoi copii. Și nu e ok. Uite, iarăși, toarnă găleată de apă în cap, toarnă cola în cap. Adică de ce? De ce? De ce trebuie să faci chestiile astea? Să-ți faci poză cu pedofilul. De ce trebuie să facem chestia asta? Nu mai știu dacă a cerut el, dacă n-a cerut, habar n-am. Asta, ok, asta este o acțiune publică prin care arăți că domnul primar are o relație sau, mă rog, nu arăți, dar zici. Din nou, plimbarea cu capota. Era nevoie de plimbarea asta cu capota? Normal, din ce știu eu și din ce am văzut afară în state, oamenii ăștia mai întâi vorbesc cu poliția și după se întâmplă flagrantul cu poliția de față, ceea ce mi s-ar părea super ok. Din nou, uite-l pe ăsta. Adică ăștia care nu au apărare sunt puși la pământ, sunt amenințați. Uite, din nou, ăsta. Doar pentru că omul meu e cu un cap mai mare decât ăștia. Normal mi s-ar părea efectiv să sune la poliție în prealabil și să zică: bună ziua, avem o persoană care așa, noi suntem de la ONG-ul sau cum ne numim noi, am vrea să îl prindem în flagrant când vine să vă rugăm dacă se poate să și gata. Mă rog, ați înțeles, e pe foarte scurt zis, dar așa mi s-ar părea normal. Bun, acum, mai aveam niște chestii trecute pe lista asta și cumva m-am dus de la ele și le-am transformat și le-am pus în altă ordine și nu are logică nimic. Da. Înainte să termin episodul ăsta, pentru că m-am lungit destul de tare cu povestea, bine, o să mai tai și probabil o să rămână în 10-15 minute și e suficient, pentru că nu vreau să mă afirm total până nu aflăm și noi ce și cum s-a întâmplat concret de la oamenii legii. Dar până atunci vreau să vorbim un pic pe lângă grupul țintă pe care îl are justițiarul și la care vrea să ajungă, adică tinerii, vreau să vorbim și de cei care reacționează la justițiarul, adică Hymen, Imogen și youtuberii ăștia mai mari, și Red a reacționat. Din ce am văzut pe un live, dacă mi-aduc aminte bine, Red deja a fost întrebat pe un live de un follower, subscriber, ce părere are despre comportamentul justițiarului și ar fi zis ceva de genul că da, știi, eu mă uit și reacționez la el pentru că ăsta e contentul meu de reacționare, dar nu susțin ce face justițiarul, la modul că da, reacționez și cam atât, nu sunt neapărat de acord cu el în toate. Ceea ce it's fair enough pentru mine. În schimb, Hymen și Imogen mi se pare că susțin un pic cam mult proiectul justițiarului, mai ales Hymen, și cumva îi dau această postură de erou în care, așa cum am zis-o și prima dată și în primul episod, îmi mențin ideea. Mie mi se pare că justițiarul este justițiar doar pentru că vrea să ascundă o latură a lui și cumva îi dă o plăcere această luptă împotriva răului. Cumva vrea să se simtă erou pentru că în sinea lui s-ar putea să știe că nu e așa și că a făcut rele de-a lungul vieții. Nu știu, e doar o părere personală, puteți să o aveți pe a voastră, nu judec pe nimeni. Dar, da, ideea e că e grav ce se întâmplă, pentru că dacă e adevărat și modul în care omul ăsta prinde de pedefes e toxic, nu așa se face, clar nu așa se face. Nu poți să-i hărțuiești pe oameni, nu poți să-l dai cu apă în cap și să-l pui să-și dea palme. Adică oamenii ăia chiar au nevoie de ajutor, știi? Și tu ai avut nevoie de ajutor și știi cum e. Acum că ei reprezintă un pericol pentru cineva, de acord, da, dar în același timp, dacă îi pui în postura asta, crezi că nu o să mai facă? Chiar nu cred. Nu cred că oamenii ăștia, dacă sunt puși în postura asta, nu o să mai facă. Aviz Vraciul, sau cum îl chema, da, care a mai
a apărut în vreo 3 episoade, 4, 5, nu știu câte a apărut el. Oamenii ăștia nu o să se oprească pentru că e o boală mentală să fie atras de persoane foarte mici ca vârstă. E un fetiș dubios și din păcate există ca foot fetișul, dar ăla, mă rog, să zicem că nu e în direcția minorilor, ceea ce e ok, dar în același timp este un lucru care există și cu care trebuie să lucrăm ca atare și să-l îndepărtăm din oamenii ăștia. Oamenii ăștia trebuie vindecați cumva și nu îi vindeci dacă îi expui public. Poate pe unii da, nu o să zic nu, dar pe majoritatea ba mâna în foc că nu îi vindeci. Adică azi îi prinzi și mâine o să vorbească din nou cu aceleași minore și o să vrea același lucru de la ele. Acum, pentru bărbații needucați, damurile de la mine din comentarii, și femeile, nu lăsăm femeile deoparte care susțin munca justițiarului, eu nu am zis că munca lui de a prinde PDF și de a expune public este un lucru rău. Eu am zis că modul în care o face este rău. Adică să se înțeleagă diferența, pentru că nu vreau să-mi aud după comentarii că tu nu-l susții, că tu ești pedofilică, imaginează dacă ai o fiică. Da, bun, știu și eu povestea, că am fost și eu minoră și am primit și eu mesaje și poze pe care nu vreau să le văd. Știu, adică, știu. Dar problema e și cum îi prinzi și cum îi expui și cum îi dai la poliție fără a face mișto de ei. Pentru că până la un moment dat, așa cum tu ai prezumția de nevinovăție, așa au și oamenii ăștia prezumția de nevinovăție, da? Dacă ești bolnav psihic, scapi de vinovăție, da? Ești închis într-un azil și stai acolo până te faci bine în teorie, până te recuperezi. Da, cam asta a fost în mare discuția despre domnul justițiar. Mi se părea important să fac și eu un video despre asta, pentru că am mai făcut un video despre el și mi se pare cumva un lucru de punctat, că trebuie să avem grijă pe cine urmărim ca model în viață și trebuie să avem grijă cumva și la oameni, pentru că oamenii uneori pot să mintă și nu zic că el ar minți, dar cumva am un sentiment că o face. În plus, nu trebuie să ne facem noi dreptatea singuri decât când este absolut strict necesar, la modul am un hoț în casă și singurul mod în care pot să scap viu din situația aia este să, nu știu, să-l atac, să-l bat, să-l ceva. Atunci da, știi, pentru că e viața ta pusă în pericol, dar în momentul în care tu îți faci un cont fictiv de minoră, da, și te duci cu ăla să te întâlnești și pui o mumeală, da, să se întâlnească cu persoana respectivă, tu deja îți pierzi din credibilitate, părerea mea, și nu faci decât să expui omul ăla public și atât. Concret, nu-l ajuți cu nimic nici pe el și nu ajuți cu nimic societatea. Că nu e ca și când toate fetițele care sunt victime ale omului respectiv îți văd ție videourile și ok, știu că nu mai fac asta. În schimb, cu ce ajuți tu societatea e că sunt la poliție sau că îi dai la poliție după. Cu asta da. Acum că restul e pentru views, pot înțelege până la un punct. Pentru că, tot e despre views în secolul ăsta. Mă rog, în 2025 și văd că așa a început anul, totul e pentru views, facem totul pentru views, mă rog. Și în 2024 a început la fel și a continuat și a rămas la fel. TikTok câștigă! Yay! Bine, cam atât a fost acest video. Dacă ți-a plăcut, nu uita să dai un like, nu uita să dai un subscribe pentru că ne strângem destul de mulți și îmi place ce văd. Dar nu văd like-uri și nu văd comentarii și nu știu dacă vă place și nu știu dacă vreți să mai continui și nu știu cu ce vreți să mai continui, dacă aveți idei de serii interesante pe care le vreți de la mine, adică I need feedback. Ok, bun, atât a fost. Până data viitoare, nu uitați de tot ce v-am zis și bye bye!